Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem așadar ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem așa: Marea Preoteasă, 4 de spade. Împărăteasă. Mai avem o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță, zodia Pești. Ce mai văd aici poate să fie vorba și despre o perioadă în care tu ești foarte gânditor sau foarte gânditoare. Este vorba despre o perioadă în care atenția este foarte mult îndreptată și spre sfera aceasta de liniște. Liniște din punct de vedere financiar, dar liniște și din punct de vedere emoțional. Este o perioadă în care tăcerea ta este foarte importantă, e ca și cum vezi lucrurile dincolo de planul fizic, e ca și cum ai o intuiție foarte mare în acest moment. Mai văd eu și o perioadă de liniște. Pentru tine avem Cavalerul de Bâte. Deci, uite, foarte mult curaj pe care îl ai aici în legătură cu cineva anume. Mai văd și o persoană aventurieră, energică, plină de viață, cineva care e dornic să facă lucruri noi, este o persoană foarte pasională din fire. Dar apoi avem 9 de spade. 9 de spade care, uite, poate să vorbească și despre un oarecare stres pe care cineva îl are. Tot 9 de spade poate să reprezinte și foarte multe gânduri pe care ți le faci, legat de o petrecere, legat de o întâlnire importantă. Hai să vedem despre ce este vorba. Cavalerul de Bâte. Mai văd și pe cineva aici care este puțin stresat. Uite, e un cavaler de bâte stresat. Și avem 9 de spade îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. În plan personal, văd pe cineva care se gândește foarte intens la tine, la dragostea ta, se gândește foarte mult aici la, nu știu, relația voastră. E cineva care se simte atras de tine, doar că nu știe cum anume să se apropie. Sau poate să fie și un moment în care tu nu mai accepti poate acest stres aici. Aici avem Regina de Monede și Judecata. În plan personal, o legătură cu zodia Taur, Fecioară, Capricorn. Te revezi cu cineva, da? Te revezi cu această femeie. Mai poate să fie și că ai aici un stres în legătură cu o grijă pe care o ai față de familie, față de prieteni, față de partener. Pentru alții poate să fie și un răspuns important pe care îl primiți legat de sfera aceasta financiară sau legat de partea aceasta de acte. Mai vreau o carte. Cinci de bâte, asul de spade. Uite, afli o veste, da? O veste care, uite, poate să țină de o persoană agitată, care poate să țină de o persoană supărată. E o veste care ține și de o persoană care are niște probleme. Probleme chiar pe partea aceasta materială. În continuare, avem Pajul de Bâte, o persoană nouă care poate să intre în viața ta. Pentru unii putem să discutăm aici și despre o conexiune pe care o aveți cu o persoană mai tânără, dar văd de asemenea și foarte mult entuziasm pe care tu îl ai. Apoi avem 4 de monede. Uite, poate să fie aici și o conexiune cu o persoană mai încăpățânată, cineva care ține foarte mult la bani sau o persoană care ține foarte mult de o anumită poziție pe care o ocupă, de o anumită sumă de bani, de partea aceasta materială a vieții. Hai să vedem Pajul de Bâte. Și avem așa: Ermitul, 2 de spade, o legătură cu zodia Fecioară. În plan profesional, uite, e cineva aici care nu comunică eficient. Mai poate să fie și faptul că te afli într-o perioadă în care simți nevoia să observi mai mult, simți nevoia să te informezi mai mult, pentru că eu cu Pajul ăsta de Bâte aici, mie mi-arată un nou început.
Și atunci poate e un teritoriu necunoscut, poate e un proiect nou, poate e un domeniu nou, poate e vorba de un coleg nou, da? În privința căruia, știu eu, poate ești mai tăcut sau mai tăcută. Hai să vedem 4 de monede. Ce spune? Avem lumea și cu luna. Ok. O legătură cu zodia pești. Mai avem zodii fixe, taur, leu, scorpion, vărsător. În plan profesional, ce mai văd aici e un succes pe care îl ai, dar pe care e ca și cum îl ții în secret. Pentru unii poate să fie și ceva important ce faci, este o vreme de seară. Poate să fie o realizare pe care o ții pentru tine, pentru alții poate să reprezinte aici o veste care vine de la drum lung. Mai vreau o carte. Asul de bâte, roata destinului. Foarte mult entuziasm văd aici. Foarte mult entuziasm în legătură cu un sfârșit. În legătură cu o transformare. Poate să fie și un noroc foarte mare pe care îl ai. Da? Poate să fie și asta. Trei de monede, împăratul. O legătură cu zodia berbec. Și văd aici e o primă bucurie pe care o ai. Poate să fie și o veste bună legată de un șef sau o veste bună legată de un proiect. Da? E ca și cum te organizezi mai bine. Dar, repet, e o bucurie foarte, foarte mare pentru sufletul tău. Surpriza în toată povestea asta, judecata 2 de spade. Surpriza are legătură cu cineva care izbucnește și care te lasă fără cuvinte. Surpriza are legătură cu faptul că te revezi cu cineva sau faptul că reiei legătura cu o persoană și ceea ce îți spune acest om pur și simplu te pune foarte mult pe gânduri. Mai văd și pe cineva aici care și-a închis inima, cineva care evită să comunice, cineva care are tot felul de gânduri în mintea sa. Hai să vedem judecata ce spune. Oh, 9 de bâte, 10 de spade, judecata. Ce o să te mire? Ce o să te mire aici o persoană care e la capătul puterilor și care poate renunța la ceva sau poate avea legătură și cu sfârșitul unei perioade complicate. Dar e cineva aici care suferă, care se simte pus la pământ. Hai să vedem 2 de spade ce spune. Cavalerul de spade, 9 de monede. Ce o să te mire aici? Poate să fie o decizie bruscă legată de bani sau cineva care reacționează într-un mod dur privind sfera financiară. Și avem așa, regina de cupe, marele preot, o legătură cu zodia taur. Mai avem zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza aici poate avea legătură cu o femeie care este foarte respectată, fie în general în societate, în orașul din care faci parte, la locul de muncă, în cercul de prieteni, fie poate o femeie respectată în familie, da? O femeie înțeleaptă, văd aici. Surpriza poate avea legătură cu așa ceva, dar pentru alții surpriza, să știți că poate avea legătură și cu cineva care, nu știu, parcă dă un examen, învață ceva, predă ceva. Pentru alții, nu știu, poate să fie și
că tu, ca femeie, iei o hotărâre, pentru că văd aici un cavaler de cupe care nu are intenții foarte bune. Un cavaler de cupe care își cam urmărește interesul. Mai vreau o carte. Pajul de monede, deci din nou este vorba despre ceva nou, da? Iar a ieșit un paj. Cred că are legătură aici și cu partea financiară, dar are legătură și cu ideea de studiu. Marea Preoteasă. Da? Pot fi și niște secrete pe care le afli. Asul de monede, 10 de cupe. Poate pentru unii să fie și o întâlnire cu cineva în cadrul căreia omul ăsta își spune ce are pe suflet și văd că totuși e ceva cu valoare pentru tine. E ceva ce ți aduce prosperitate. Hai să vedem ce spune acest tarot. Tarotul zice așa. Avem ocupație și un noroc mare. Da? Un noroc mare. Surpriza are legătură aici cu un noroc foarte mare pe care îl ai. Dar care, uite, poate să fie, sau poate avea legătură și cu un mod imatur prin care cineva acționează. Sau poate e ceva legat și de un copil. Wow! Surpriza, dragilor, avem așa. O doamnă privilegiată și căsătorie. Surpriza aici are legătură cu o femeie. Da? Dacă ești bărbat, da? Surpriza poate să vină din partea unei femei care, repet, este privilegiată. Este o femeie, nu știu, respectată. Sau dacă ești femeie, uite, surpriza poate avea legătură și cu faptul că tu ești pusă într-o poziție bună. Dar e cu mare noroc. E ceva ce o să te lase destul de surprins sau surprinsă. Dar văd și niște mesaje de îngrijorare din partea cuiva. Avem o femeie matură, femeie oficială, poate să fie vorba despre încă o femeie, ce mai văd aici, fiecare poartă uniformă, fie este vorba despre o femeie sigură pe ea, stabilă, matură, fie pentru alții are legătură și cu o persoană suspusă, sau o femeie care ține foarte mult la ideea de respect, ține foarte mult la ideea de organizare. Iubire, copii, comunitate. Na, pentru unii poate să fie, știu eu, și o veste surprinzătoare care ține de un cuplu din jurul tău. Na. Hai să vedem ce spune și oracolul. Șarpele, competiție, altă femeie, da? O persoană inteligentă și avem o nouă fază, transformare. Poate cineva care nu este deschis aici în fața unor schimbări sau o persoană care trece prin niște schimbări de mult timp. Și avem pasiune, chimie și abundență. Da? E o situație care se repetă, da? Sau o situație care se repeta la nesfârșit, acum se închide și e cu abundență pentru tine, e cu eliberare. Și avem ochelari de soare, timpul cu prietenii, a fi fericit singur, a trăi momentul, a se distra.
Eu cred aici că are legătură și cu o persoană care e supărată și care spune ce are de zis. Uite, avem o secură, da? Cineva care oprește un pattern. Hai să vedem ce spune acest tarot cu surpriza. Vreau să văd. Avem așa, probleme cu banii și vești proaste. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu o persoană care are probleme cu banii. Dar ce văd eu aici e o reușită pentru casa ta. Deci poate în legătură cu o grijă pe care tu o ai privind sfera financiară, chiar aici ai parte de o realizare, de o victorie. Și avem așa, o femeie blondă cu ochii deschiși la culoare, cu necazuri și cu un dar din suflet. Deci poate persoana asta îți povestește despre niște necazuri, despre o problemă pe care o are, dar totuși văd că e cu un dar pentru tine, cu un cadou, cu o realizare. Și avem o dragoste adevărată și o surpriză plăcută. Poate cine știe, persoana aceasta poate îți face cunoștință cu cineva sau își demonstrează iubirea pe care o are față de tine. Știu eu, poate ca prietenă, ca rudă sau știu eu. Hai să vedem și tarotul meu în încheiere. Ce mesaje are. Na. Deci e clar aici niște piedici pe care eu le văd. Două drumuri care se separă și o veste care poate să vină la o zi mare, la o zi sfântă. Ca o surpriză. Și avem așa, o bucurie de departe, o veste onorabilă și o scrisoare. Poate să fie și o veste mare care vine de la drum. Da. Deci eu cred că persoana asta, prietenul ăsta, omul ăsta are un rol foarte important în viața ta. Pentru că văd o tranziție, o schimbare, dar și un noroc extrem de mare pentru tine. O bucurie pentru sufletul tău. Te-am zis, poate să fie o persoană care are necazuri, dar care, uite, te ajută. Hai să vedem totuși ce îți va spune persoana asta. Persoana asta îți va spune că are regrete, că a pierdut ceva. Fie că te-a pierdut pe tine, fie că a pierdut ceva la viața sa. Speră, da, să poate să fie iertată sau iertat într-o zi. Spune că nu te va mai răni, însă oricât de mult ar vrea, nu se poate schimba. Și avem, sunt gelos. Na, poate să fie o persoană care e rănită, care reacționează într-un astfel de mod, dar care nu îți vrea răul. Da? Poate rana, suferința pe care o are nu are legătură directă cu tine. Cineva care zice că a încercat să te înlocuiască. Și uite, persoana asta își poate cere iertare. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.